și cu ce te ocupi? Raul Baicu, fostul jucător al Craiovei. Asta e cel mai mișto interior din lume. A fost lovit la coloană și a rămas paralizat pe viață. Casco ai? Anul acesta mi-am propus să călătoresc cât mai mult, dar ca să postez aceste poze superbe, trebuie să ai o conexiune la internet sigură și rapidă. Și nu este tocmai ușor când te afli în Bora Bora, la 20.000 de kilometri de România. Așa că am căutat un serviciu VPN care să mă ajute să navighez în siguranță și fără restricții. După mai multe căutări, am ales Surfshark. Acest serviciu VPN oferă confidențialitate în timp ce navighezi pe internet și în același timp îți protejează datele. Prima dată când l-am folosit, am fost impresionat de faptul că îți oferă protecție și avertizări împotriva programelor dăunătoare, malware. În plus, îți permite accesul la pagini care altfel ar fi blocate în România, cum ar fi servicii de streaming, știri sau site-uri de unde poți cumpăra bilete de avion mai ieftine. Ca să ajungi aici. Un alt lucru incredibil despre Surfshark este că îl poți folosi pe PC, Smart TV, Android și iOS, folosind un singur cont și poți să-ți adaugi membrii familiei la abonamentul Surfshark pentru a-i proteja și pe ei. Și partea bună este că dacă intri pe linkul din descriere și introduci codul Andy Popescu, vei avea primele 3 luni gratuite și 83% reducere pentru lunile următoare. Și în afară de această ofertă incredibilă, vă mai spun un mic secret. Netflix are o selecție limitată de filme și seriale în funcție de țara de unde îl accesezi. Folosind Surfshark, poți avea acces la toate filmele și serialele Netflix. Dacă nu ești mulțumit, poți anula gratis în 30 de zile de la cumpărare și vei primi toți banii înapoi. Nu cred că poți să fii nemulțumit cu o asemenea ofertă, așa că intră pe linkul din descriere și introduc codul Andy Popescu pentru primele 3 luni gratuite și 83% reducere pentru lunile următoare. Salut, sunt Andy și astăzi facem un vlog cu... Raul, salutare! Cum ne-am întâlnit noi, Raul, pentru prima dată? La CP ne-am întâlnit... Piața Constituției este un loc unde se întâlnesc pasionați de mașini uneori. Și acolo, na, mai intri în vorbă unul cu altul, nu? Da. Eram cu un prieten la o tură de seară și te-am văzut întâmplător la un semafor. Da. Și am zis să ne oprim la o vorbă în Constituție, în Piața Constituției. Așa am ajuns să facem vlog și uneori am mai ieșit cu mașinile, până la acest vlog s-au întâmplat mai multe. Am și filmat împreună pentru clipul melodiei tale. Da, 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 am filmat melodia On Top în zilele când făceam muzică. Oamenii au impresia că eu m-am apucat de muzică ca să fac bani. Eu am pierdut foarte mulți bani cu muzica, știi? Chiar am pierdut foarte mulți bani, pentru că un videoclip să-l faci te costă multe mii de euro să faci un videoclip. Asta costă un videoclip. Hai să vorbim puțin despre acest Ferrari. Este un Ferrari Portofino. Exact. Cu ce motor? Cu 3.9 motorul. 3.9 litri, dar are 600 de cai. 600 de cai. Dar acești 600 de cai sunt făcuți cu ajutorul unei turbine. Două turbine. Turbine. Deci este biturbo, V8. Dar totuși nu se aude ca un American Muscle. Ai văzut că se aude corvetul? Nu. Are un sunet special de Ferrari. De Ferrari, exact. Uh-huh. De Ferrari. Uite, de exemplu, mie personal, eu nu zic că e mai mișto sunetul de V8 american, că oamenii se uită la preț, știi? Și nu poți să compari 60.000 de euro cât e un corvet cu asta. Cât e nouă mașina? Vreo 300.000? 300.000. 300.000 nouă. Și zici, bă, nu cumpăr o mașină pentru că se uită la preț. Dar o mașină de 60.000 de euro poate să aibă un sunet care să-mi placă mai mult decât una de 300.000 de euro. Oricum, 600 de cai, îți dai seama, e o mașină care fuge. Nu poți să fie un Ferrari care să nu fugă. Acest model este numit așa, între ghilimele, Baby Ferrari. De ce? Pentru că el consideră cel mai slab din punct de vedere al puterii. Dar Ferrari Roma nu e mai slab ca el? Păi, ba da, dar la vremea lui, când a fost scos, era cel mai slab. Cel mai slab, da. Cât a fost această mașină? Mașina a costat 240.000 de euro, cu tot cu TVA. La mâna a doua? La mâna a doua, exact. Mașina este din 2018 și am găsit-o pe internet exact cum am vrut eu, nimic mai mult. Nu, dacă aș vrea să schimb ceva la ea, nu am ce. Mie mi se pare absolut extraordinar interiorul ăsta roșu, cu covoare roșii, cu totul e roșu la interior. Băi, deci îmi place cel mai mult din toate. Nu există niciun interior care să-mi placă mai mult decât ăsta roșu. Deci cum am declarat, cum i-am zis lui TJ Miles în vlog, că e cel mai mișto ceas din lume, ăsta e cel mai mișto interior din lume. Da. On the blue, ăsta este cel mai frumos ceas din lume, după părerea mea. Really? Eu n-am găsit, îți dai seama, când mi-am luat Lambo, n-am găsit interiorul ăsta roșu și mi-am luat ce am apucat, maro ăla, știi? Da. Mă, nu erau nici ăla, dar ăsta este exact. 10 clase peste, vezi? Eu nu mă feresc să spun când e ceva mai frumos, nu laud, că sunt unii oameni care laudă tot ce au ei, e cel mai bun. Eu nu sunt așa, eu zic, da frate, interiorul ăsta este mult peste.
mie nu-mi place așa foarte mult negru, că mi se pare puțin cam banal, dar știu că ție place foarte mult negru și da. E foarte bine că nu e nicio problemă că avem gusturi diferite. Nu înseamnă că eu am gusturi proaste sau că tu ai gusturi proaste. Suntem oameni diferiți. E foarte bine să fim toleranți cu cei din jur. Corect. Andy îmi promovează toleranța între oameni. Și cu ce te ocupi? Asta e o întrebare pe care... Stoc. Da, stoc, pe care o primesc non-stop și pe internet și în comentarii tot timpul, că mă văd oamenii că am... Ești bogătaș? Da, așa le spun eticheta imediat, după ce mașini, după cum te îmbraci. Până în momentul de față, până acum un an de zile, am jucat fotbal de performanță, am fost jucător profesionist de fotbal. Deci ești fotbalist? Da. Aha. Mie nu-mi place să spun fotbalist, pentru că fotbaliștii sunt cei care ajung să joace la o echipă... Adică la un alt nivel mai mare. Da. Dar totuși, dacă cauți pe Google Raul Baicu, vezi acolo fotbalist, a jucat la FCA, adică ești fotbalist, nu ești... Da, frumoasă trecerea lui Raul Baicu, care șutează și înscrie la prima sa acțiune. Raul Baicu, fostul jucător al Craiovei. Ienci l-a crescut pe Baicu în 2018, la doar 18 ani, marca în Europa League cu Leipzig. E un jucător care poate să joace și în bench, și atacant central, și în spatele vârfului. Uh-huh. Adică e un jucător de mare perspectivă, așa îl consider eu. Da, nu ești Ronaldo, nu ești Messi. Da. Da, totuși ești fotbalist, mie adică... Nu-mi place să mă consider, nu mă consider fotbalist. Adică deja nu mai joci la juniori. Da, nu, corect. Se fac bani din fotbal? La noi în țară... Mai subțire. Mai subțire, dar se fac. Am da. Avut foarte multe probleme cu accidentările, care... E un risc da, când ești fotbalist. Am, nu știu, m-am născut cu chestia asta, sunt mai slab din punct de vedere fizic. Adică nu poate să reziste la efortul sportului de performanță. Aha. Și am avut foarte de suferit foarte mult cu musculatura și cu alte multe. Deci ai fost mai subțire tu așa, nu? Da, genetica nu m-a ajutat. Serios? Da. Băi, tu știi cât de schilod am fost eu acum 20 de ani? Vreau să arăt o poză. Ăsta eram eu. Wow. Aveam, știi cât aveam? 53 de kg. Oh, nu, eu sunt bine, am 70 de kg. Mă supla vântul. Doar că nu e din cauza kilogramelor am avut problemele astea. Pur și simplu nu am fost făcut pentru sport de performanță. Deși totuși ajuns la nivelul ăsta, care e un nivel totuși, nu? Da. Oricine ajunge să joace fotbal în prima ligă, nu? Sau... Da. Da? Ligă, da, da. Deci prima ligă românească. Da, da. Și următorul pas care ar fi? Să duci la o echipă, la o echipă din afară, nu? Din afară, da. Dar pentru asta trebuie să te curteze. Trebuie să ai continuitate în primul rând. Deci ca o gagică, trebuie să aștepți. Trebuie să ai continuitate și să-ți aștepți rândul. Asta e ce mai important, să fii ferit de accidente. Și din păcate accidentele există. Îmi spuneai la un moment dat de cineva care a rămas paralizat? A fost lovit la un antrenament de un coechipier de-al lui. Fără să vrea, a fost lovit la coloană și a rămas paralizat pe viață. Mihai Neșu. Chiar îmi pare rău, îți dai seama, e... La un banal antrenament a fost lovit involuntar de un coleg. A căzut fulgerător, iar colegii săi au constatat stupefiați că Mihăiță nu mai putea să miște deloc. A fost dus imediat la spital, iar diagnosticul medicilor a fost unul îngrozitor. Fractură de vertebră cervicală. A urmat o perioadă în care Neșu a luptat cot la cot cu medicii, astfel că are început să vorbească și să își miște mâinile. Când ți-ai dat seama că îți place fotbalul? La vârsta de 6 ani, da? Atunci am și început fotbalul. Uh-huh. Practic, fotbalul, mai pe scurt, așa este un stil de viață. Da, că trebuie să fii disciplinat. Trebuie să fii disciplinat. Să mă rămâni sănătos. Exact. Lucruri pe care oamenii din exterior nu le văd. Și văd de fapt că asta se îmbracă bine, ăsta are foarte mult timp liber, are mașini, are bani și așa mai departe. Dar de fapt, ca să ajungi la chestiile... E foarte multă muncă. Foarte multă muncă. Nu se vede. Nu se vede. Nu știu, da. Trebuie să o presupui. Anul trecut am avut 3 operații la picior, la genunchi și în momentul de față sunt în proces de recuperare. Și în momentul în care o să termin capitolul acesta de recuperare, o să văd exact dacă mă mai simt în stare, dacă consider că pot să mai ajung la forma la care eram înainte de accidentări. Corect. Fără... Și dacă nu o să continui, atunci ce ai vrea să faci în viață? Dacă nu o să continui, sau o spălătorie auto... Da, corect, că știu. Self-wash. E foarte bună idee și eu mă gândeam să deschid, dar asta e... Mi s-a părut, știi ce n-am deschis? Pentru că mi s-a părut că sunt prea puțin bani, știi? Investesc prea mult, gen 60.000 de euro și după aia fac un 1.000-2.000 de euro pe lună. Dar pentru început... E un început, e foarte bun. Da. Și vreau să-mi deschid cât mai multe
spălătorii de genul. Foarte bună idee. În România merge business-ul ăsta cu spălătorii, pentru că e foarte mult jeg în aer. Exact. Pentru că, de exemplu, în Miami stai 2 săptămâni cu mașina și nu se jegănește, frate. Bă, nu se, bă, și în Austria. În România, după 2 zile s-a pus praf pe aia. Deci e, și atunci de-aia merge business. Uite cât praf e pe acolo. Ce ai face dacă ai avea așa bani nelimitați? Ce ai face? Cum ar arăta viața ta ideală? Ai face sex așa cu foarte multe femei sau ai avea o viață de familie? Nu, o viață de familie și tot m-aș vedea tot făcând fotbal. Asta este visul meu și va rămâne de tot timpul. Deci asta îți place cel mai mult, pentru că faci ce-ți place, nu neapărat exact. Că faci pentru bani. Hai să mai vorbim puțin despre mașină. Ce mașină ai mai avut înainte de asta? Prima a fost un Mercedes E-Coupe. Din ce an? Din 2018. Ah, da? Calul Montrei. Da, exact, calul Montrei, că motor mai mic. De 2000 diesel. Pentru că a fost prima mașină și trebuia să nu am tentații și oricum sunt o persoană destul de responsabilă. Mă consider foarte responsabil și... Da, ceea ce e foarte mișto, știi? Adică ești o persoană care ești foarte, aș putea să zic, modestă. Aș putea să zic modestă, că te cunosc cât de cât. Și nu ești de ăsta arogant, te am Ferrari, bă, știi? Niciodată nu am. Foarte. După ce am ținut acel E 2 ani jumătate, am schimbat acel E cu acest Ferrari. Mai ai o mașină, nu? Da, mai am o mașină. Alai, bă, câte mașini are! X5M Competition, un BMW, pe care îl folosesc ca și daily. Știi care mi se pare mie cel mai mare dezavantaj la mașina asta? Poți să-i estimezi? Nu. Faptul că nu poți să o ridici și este foarte joasă. Adică Lambo, în general, au lift pe față și apeși un buton și s-a ridicat imediat. Ca să... Dar la asta nu merge, frate. Deci ai X5M, mișto mașină, cum e? Da. Poate facem un vlog și cu aia, lăsați-ne un comentariu mai jos și spuneți-ne dacă vreți să facem un vlog și cu mașina aia. Hai mai zi-ne despre mașina asta. Ce îți place și ce nu îți place? Cel mai mult îmi place faptul că... E neagră. Este, pe lângă culoare și interior, îmi place că este decapotabilă. Splendoarea ei este vara când este decapotată. Atunci este superbă mașina. Toată lumea face poze, se uită. Eu vreau să știu dacă agăzi bine cu ea. se uită foarte multe fete, dar că niciodată nu am pus accentul să mă fac plăcut datorită mașinilor sau să mă bagă seama. Da, dar tu ai un statut când ai mașina asta, că nu mulți își permis să dea un sfert de milion de euro pe o mașină și atunci ele le place efectiv de tine. Oamenii mulți nu înțeleg chestia asta, știi cum gândește o femeie. Mulți nu gândesc. Uite cum se uită femeile. Vorbeam de asta și... Da. Ai prietenă? Nu. N-ai prietenă? Nu. Ia uite. Deci poți să ne zici dacă se agață bine cu mașina. Mai zi-mi ce-ți place și ce nu-ți place la mașină. Îmi place foarte mult acest mini-ecran, da, mini-display. Mm-hmm. Este exact pentru story-uri, așa îl numesc, ecran display, da? Pentru story-uri, da. Foarte tare. Pentru că tu, ca și pasager de acolo, nu vezi nimic, absolut nimic de la mine, aici, din bord. Să știi că și mie îmi place și la modelele mai vechi, ăsta era alb-negru. Da. Sau monocrom. Exact. Mai spune ceva despre mașină. Este foarte periculoasă, dacă nu... Pentru că are tracțiune în spate. Are tracțiune spate. Nu e ca la Lamborghini, să tragă toate roțile. Nu. Trage doar spatele. Exact. Și asta dacă ești... Papagal, imediat ai băgat-o gata. Exact. Am avut o experiență funny la reprezentanța de la noi, de la Ferrari. Când am fost cu ea să mă înregistreze, să o iau în evidență, ci de acolo și m-au văzut pe mine, un puști, s-au speriat, au zis, ce tu conduce mașina asta? Da, să ai grijă că nu vrem să vii aici așa cu ea lovită sau... Da, dar există oameni și oameni, vezi, pentru că sunt puși la 80, 18 ani, 20 de ani tribiliști și sunt oameni ca tine la 20, cât ai, 21 de ani? 21, da. 21 de ani care sunt foarte responsabili, știi? Adică... De ce n-ai luat frățioare, una cu motor mai mare? Motor, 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 motor. Este pentru prima dată când folosim mașina asta de filmare cu bările. Adică are o stabilitate foarte mare, știi? Exact. Dar acum să sperăm că nu o să cadă, cum a căzut la reptul ăla, ții? Să bage Ionuț aici, la reptul ăla. Am băgat peste 20.000 de euro în toate echipamentele astea. Am observat că ce e la studio acolo la tine... Dar îmi place, exact. Adică aș băga și mai mult. Se vede că îți place. Da, adică asta e cel mai important, să-ți placă. Stragi mereu frână de mână când o oprești. Da, exact. Are un pachet special
de carbon și în interior și în exterior. Să știi că am observat, e șmecher și exteriorul și interiorul. Astea sunt foarte scumpe la Ferrari și la Lamborghini. Astea sunt 10.000 de euro. Acest pachet a costat 60.000 de euro. Ce spuneam? 60.000 de euro? Da. Pe la banii aia îți dai un apartament. Așa. Deci e incredibil. 60.000 de euro. Stai așa că mi-ai dat mai fac. 60.000 de euro, carbonul tot din interior de pe mașină, exact, și de pe exterior. Exterior, da. Eu știam că la Lamborghini e vreo 50.000, dar văd că aici e... Da. Ferrari e mai de... Da. Tot volanul și are și la stopuri carbon și pragurile și... Da, e marfă. Am văzut la praguri, îmi place foarte mult carbonul, da, de la praguri. Băi, simți că ești într-o mașină foarte scumpă. E interiorul ăsta roșu care este absolut extraordinar. Da, ăsta deci... merită. Și n-am mai văzut, sincer, spun că nu că acum da. E mașina. N-am mai văzut un Ferrari, da, și nici cei de la reprezentantă n-au mai văzut, mai ales un Portofino, cu aceste, da, specificații de pe... Da, ai găsit-o extraordinar de bine. Da. Dar mă gândesc cât a fost asta nouă, vreo 300.000? Chiar și a vândut-o, câți kilometri avea când ai luat-o? 1000 de kilometri. 1000 de kilometri? Da. Băi, ești de unde? Ceva, că dacă eu am luat-o cu 4000 pe a mea. Nu, 1000 de kilometri. Băi, e șmecheră mașina. Am avut o întâmplare tot așa super haioasă. Mașina a fost adusă de către tata din Germania, pentru că fierbeam, eram foarte încântat. Mm. L-am așteptat la Timișoara. Mm-hmm. Și de acolo am condus eu până acasă. Ce tare. Până acasă, eu n-am știut, mă opream la semafor în oraș și așa mai departe în sate. Când mă opream, ea are și funcția start-stop. Aha. Și nu știam exact unde este butonul. Și de unde stai să văd dacă îl găsești. Ia, caut, găsește tot. Butonul de start stop, da? Da. Este în meniu cumva? Nu, nu este. Nu este în meniu. Este buton fizic. Ăsta nu este, nu? Nu, nu este. Ok. Pac, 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 pac. Deci e un buton fizic. Da. Pac. Much, much later. Aici parking, camerele. Aici se pui ăsta. Nici aici. Poți să bagi și cheia? Și e la vedere? Da. E la vedere? Da. Uite, acolo. L-am găsit, mă. Bun, hai să mai vedem mașina exterior și după aia, dacă vrei, pot să o conduc și eu. Sau se scoate automat? Se scoate automat, automat, nu? Da. Ok, și ca la Lamborghini, da, frână și întâia. Acum are e are confort. Cutie cu dublu ambreiaj. Da. Unele pleacă în față, zic că huracanul nu pleacă în față. Nu pleacă. Asta nu pleacă. Nu pleacă. Huracanul pleacă în față. Depinde cum e setată, știi. Zim ce vrei să spui despre mașină. Are sistem audio GBL, care este încă o opțiune în plus. A venit cu inii, fii atent. S-au speriat. Și ce nu mai îmi place la mașină e faptul că are fețele de uși foarte subțiri. Asta te-am mai auzit că mi-ai zis, da. În momentul când asculti muzică un pic mai tare, se aud cum vibrează. Vibrează, exact. E, asta să știi că poți să o duci la un atelier ceva și ți le face. Da, am mai auzit. Îmi place foarte mult că are turometru în volan. În volan? Da. Foarte interesant. Casco ai? Da. Să știi dacă e de sau nu. Ce moduri are? Are modurile astea de aici, are, da? Mod confort și sport. Doar atât au pus pe Portofino. Și acum suntem pe confort. Pe confort, da. Știi că chiar e confortabilă mașina. Prima chestie pe care a remarcat-o mașina asta este că este foarte confortabilă. Nu mă așteptam să fie atât de confortabilă. Adică... Ca și suspensie, mi se pare mai confortabilă decât X5-ul. Da? Da. Deci tu ai X5 și zici că e mai confortabil, da, Ferrari decât X5. Da. De asta e interesant. Sincer spun, când iau o groapă cu Ferrari-ul, sau când trec peste un dâmb, mi se pare că amortizează mult mai bine suspensia. Mai ales dacă e ăsta de bumpy, da, nu? Da, ăla se mai numește butonul Schumacher. Ăla se activează doar când ești în sport, sport și ca vrei să fie să mai confortabil. Moale. Da. Exact. Okay. Sunetul evacuării se schimbă foarte mult în momentul când o dai pe sport. Da? Da. Păi o dăm pe sport, din manetino, așa se numește, da, asta. Da, manetino. Și acum o lăsăm la neutru și o turăm sub pod. Sub pod. Să vedem, exact, cum faci. Are acustică bună locul Andy Popescu. Cum te-ai simțit când ți-ai cumpărat mașina asta prima dată? Am fost foarte fericit. Da? Da. Pentru că era exact ce-mi doream. Da? Da, și fix pe gustul meu. Era
parcă era făcută pentru mine mașina asta. Ți-a plăcut întotdeauna mai mult Ferrari decât Lamborghini, nu? Îmi place foarte mult și Lamborghini, doar că în momentul în care căutam mașina, am vrut să fie neapărat decapotabilă. Iar Lamborghini au făcut mașinile decapotabile cu soft top. A, da. Asta nu, este cu nu cu hardtop, exact. Asta e marele avantaj la Ferrari, ăsta că au hardtop. Și în general Ferrari am văzut că optează pentru treaba asta. Da, în cadrul sistemului tău de valori e foarte importantă chestia asta decapotabilă, scheie decapotabilă. Și la mine e foarte importantă. Și de-aia eu mi-aș fi luat decapotabil Lamborghini, dar nu am găsit. Îmi place foarte mult că nu poți vedea cât consumă. Nu poți vedea consumul real. Da? În bord, da. E singura mașină la care nu poți să vezi. Deci chiar consumul. Nu poți să vezi, nu? Da. Dar la Lamborghini poți să văd. Da, la Ferrari nu se vede. Vrei să începem să citim comentarii? Sigur. Colo ne-a întrebat ce mașini mai are și care este dream carul lui. Mai am un X5 M Competition, am mai spus asta, iar dream carul meu este Rolls-Royce Wraith. Da? Da. Ce bai? Pe undeva la jumătate de milion. Îmi place foarte mult mașina aceea. E mai scump ca Carina, nu? Da. E Rolls-Royce în două uși. De ce a ales Ferrari și nu BMW M4 Competition roșu? De ce? Am considerat și eu și părinții mei că dacă tot investim atât de mult într-o mașină, să nu își piardă atât de repede valoarea. Valoarea, exact. Mai ales că în momentul acesta a și crescut prețul la acest Ferrari. Da? Da, exact. Uite, nu știam. Cât costă o revizie? Ferrari-urile noi au 7 ani garanție. Reviziile sunt gratis. Timp de 7 ani nu plătești nimic. Se simte mai brutal V8-ul față de V12? Niciodată nu o să se simtă mai brutal V8-ul față de V12. Cât ce părere are despre business-ul cu self-wash-ul? Este un business foarte bun, mai ales la noi. Se murdăresc mașinile super repede. Au început acum din ce în ce mai mult oamenii să înțeleagă faptul că e mai ok să speli tu mașina. Cât de brutal este Ferrari-ul în comparație cu Lambo? Asta... Ideea este că dacă ai turbină, e mai puțin brutal. Știi? Asta e ideea. Care trage mai tare, Ferrari-ul sau X5 în competition? Senzația de pe loc, mi se pare că trage mult mai violent X5-ul. Câți cai are X5-ul? 625. Și aia e bombă. X5-ul reușește să pună mult mai bine puterea pe asfalt. Întrebarea românului, cât consumă? Ferrari-ul nu arată în bord, au ales chestia asta să nu arate în bord consumul live. Da. În schimb, am calculat eu la un rezervor de... Se duce. Am calculat la un rezervor de 80 de litri, undeva la 25 consum mediu. Poți să decapitezi în mers? Până la 50 la oră. Da? Da. Investești în cripto? Nu investesc. E riscant. Eu am băgat în cripto, deci n-am băgat atâția ani în cripto și acum am băgat și eu în cripto vreo 20-30 de mii și a scăsut Bitcoin. Am băgat 53 de mii și pare... acum bine, mi-am asumat că pierd. Exact, da. Sunt niște bani pe care când îi investești acolo, poți să îi consideri ca și pierduți. Da, dar stai cu grijă, știi? Stai cu grijă, exact. De asta nici nu vreau, am prieteni, am cunoștințe care au investit și îi face să fie tot timpul, se uită la bani, se uită tot timpul pe aplicație. Ce te-a făcut mai fericit? Prima mașină sau Ferrari-ul? Mai mult prima mașină, sincer. Știi cum e, prima iubire... Nu se uită niciodată. Exact. Cel mai mare vis al meu este care să este? Ajung fotbalist. Adică ești deja fotbalist, la echipă... fotbalist mai celebr. Da. Decât ești acum. Exact. Ia să-i dăm blană, da? Da. S-a dus un pic de tot, dar până la 70, pentru că abia atunci a intrat turbina. Da, deci eu aveam pedala la fund și ea a accelerat și abia până la 70 a pus ea puterea maximă. Dacă o dai pe manual o să fie mult mai brutal. Da. Eu vreau să văd așa cum e puterea, știi? Cât i-ai dat top speed în Germania? Eu nu sunt fan viteză și cel mai mult a mers tata cu 260. Acum câteva săptămâni, un tip care avea un Bugatti a mers cu 417 km/h în Germania, unde nu există limită de viteză, știai? Nu. Și acum ăștia vor să-l agațe, știi? Să... bage la pușcărie, serios? Foarte serios, dar pentru că nu le permite legea și vor să-l agațe, atunci vor să zică că el a făcut curse sau ceva, știi? Pentru că n-ai cum să-l bagi.
Păi tocmai asta e, că se lovesc undeva. Știu, cap în cap. Cum e? Da, bă, e clar că omul a făcut ceva ce e foarte periculos, putea să omoare oameni. Dar în același timp este legal să mergi fără limită de viteză. Că de-aia nu există. Da, să zic, bă, e limită, 300 la oră. Da. N-ai voie să depășești 300. Ai mers cu 400 amendă. Dacă omul are... Adică dacă asta e ideea, bă, acum na. Știi cum? Eu nu zic că a făcut ceva... Lăsați și voi un comentariu, chiar suntem curioși de părerea voastră. Mai confortabilă decât un Lamborghini? Este mult mai confortabil decât un Lamborghini. Mult, mult, adică față de Huracan și Aventador este mult mai confortabil. Dă-o pe ce? Pe manual, pe manual și schimbă tu. Vezi, asta ziceam că, de exemplu, Huracanul față de asta, ăla pleacă direct pentru că nu are turbină. N-are turbină. Ăsta trebuie să ia puțin turbina și după aia. Acum da, a fost foarte mic lag. Foarte mic lag. Mișto. Are un meniu super interesant acolo, îți arată cât de încărcat e turbina. 3, 2, uite, acum a încărcat turbina, da. Vezi? Mișto, îmi place cutia cu dublu ambreiaj, îmi place. Adică ai anumite avantaje. Da. Ai ținut-o un pic în limitare, uite ce frumos, da. Auzi? Da, mișto, e, bă, e Ferrari până la urmă, știi? E un sfert de milion de euro. Trebuie să facă ceva de bani ăștia. Ok, acesta a fost vlogul. Lăsați-ne un comentariu. Sperăm că v-a plăcut. Noi o să citim toate comentariile. Și... și dați-ne un follow pe Instagram. Cercetorii spune... de like-uri. Andy Opescu Vlogs și Raul Baicu. Să ne spuneți dacă este ok să las mașina exact în culoarea ei de fabrică sau eu aș vrea să o colantez. Aha. Dar sunt puțin indecis. M-ar ajuta o părere de-a voastră. Uh-huh. Aș vrea să fac un negru... mat, negru mat. Da. Uh-huh. Exact. Deci spuneți dacă să o facă negru mat sau să o lase negru cios cum e culoarea. Este... avantajele sunt, bineînțeles, că se protejează vopseaua, știi? Da. Da. Ok, acesta a fost vlogul. Bye!